ziua și bine v-am găsit la un nou episod. Eu sunt Pădureanu Daniel și în acest episod vom juca Bowman 2. Fiindcă de ce nu? Pam! Nu, am dat în modul 2. Acum să vedem cine pe cine termină, cu toate că eu sunt amândoi. Să încerc să mă sinucid. Pam! N-a mers. Atunci trebuie să trag o directă. Da, prea mare directă. Cred că o să trag în spate. Nu știu, așa e. Vreau ca caracterul acesta să câștige. Așa. Fix așa e. Serios. Prea mult. Prea puțin. Suntem aproape. De ce nu spui așa, boss? Da. Chiar dacă suntem aproape, se pare că pentru mine nu contează. În sfârșit. Da. Da. Nu i-am tras-o și pe asta. Inteligența. Exact. Asta se face. It's Bowman. Cam așa ceva este în picioare. Dar n-ar fi trebuit să câștig? Nu știu, dar opponentul meu nici nu m-a atins. Dar eu am făcut-o. Nu știu de ce, dar cu asta vreau să trag mereu în sus. O strategie ne-ar trebui. Este încă una în picior. Dragi prost. Apropo, și în afară de Bowman, s-ar putea, nu zic că da, chiar o să vânez și Happy Wheels după. Sau chiar în acesta. Nu știu, văd eu. Cum am putut să-mi fac așa ceva chiar mie? Cred că am câștigat. Sau, da, am câștigat. Player 1, mă mir. Competitive, cred că e ăla la care sunt singur. Poate mai aproape. Nu. Nu mai e chiar așa de aproape. Cred că am tras prea sus, da. Este. Să nu credeți că acum vorbesc singur. Și am crezut că le merge și un cap. Deci fi dat și un headshot, dar ar fi fost prea frumos pentru norocul meu. Asta e cumva în afara hărții. O ce arăt eu cine miroase a ardei. Nu mă întrebați, vă rog. Și a câștigat. Stați un pic. Am revenit, am avut nici probleme. Și acum să tragem un pas.
Cra. Cra și ție, na. Băi, nu pot să nimeresc una așa de aproape. Și ne-a căzut o săgeată înapoi, de era să-mi cadă în cap. Dar ciorile mă pot ataca. Sau păsările, că văd că sunt și păsări. Serios, nu li miresc una. Și am prins... nu-am prins-o. Am prins-o! Am prins-o. Și nu s-o prins și pe asta. Da. Cum să ratez așa? Adică, what the hell? Dar oare dacă i-aș pune înainte săgeata? Ar fi ceva contrafugă. Cred? Nu, am crezut că am nimerit. Prima mea pasăre luată. Și? Era prea frumos ca să fie adevărat. Și nu. Și. Am crezut că iau și una din a doua. Lovitură. N-am putut. What? Cred că am nimerit pe una. N-aveam cum să o nimeresc. Nici atâta. Cum? Deci cum? În sfârșit, a doua. Și pam, a treia. Și pam. Pam. Două din una. What? Cred că ni s-a schimbat norocul, că de obicei nu nimeream niciuna. Bine, decât odată una. Și pam, struț. Și... Era. Sarinia. Sarinia am spus. Am spus să sari. Așa, mai zic și eu. Avem ce să mâncăm de seară. Pui, eu îl omor și altcineva îl gătește. Mie nu le omor. Poate puiul se gătește singur. Și cred că am omorât o pasăre. În afară de asta, cred că am mai omorât una. Că s-a auzit. Bam, am luat-o în aripă, nu știu cum a murit, dar a murit. Bam! Cred că am omorât pe una. Sau așa face cum doar le atinge. Este. Era. Hai, da, bă! Dacă era asta aici, o limeream. What? Cum am omorât-o pe aia, fără să cred? Eu nu știam că există. Da. Altceva. Asta. Da. Frumos. Da, și cam atât cu acest episod. Nu uitați de like, share, subscribe și noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!